Bună ziua, prieteni, și bine ați venit pe canalul nostru. Haideți să vă arăt ce vreau să fac eu de mâncare. Am aici niște carne de porc. O să o bat eu bine, bine. Să fac niște șnițele. Punem aici vegeta. Așa. E bine, asta nu-i... Asta normal e pulpă, dar merge și la șnițele, că nu e așa grasă. Așa. Piper. Haideți că eu o bat ca să nu vă zăpăcesc de cap. Uitați, le-am bătut așa subțiri, le-am pus cu vegeta, piper. Acum le las să se matureze, să se intre vegeta și sare și ce am pus pe ele. Și după aia o să le fac pane. Nu fac mai mult de 4 bucăți, nu fac. Ajunge 4 bucăți mari și ajunge 4 bucăți. Și o să vedem ce mai fac pe lângă, să vedem ce zice soțul când se trezește. Și vedem dacă ce preferințe mai are. Și după aia vă arăt. Eu după mine aș mânca un orez, dar nu știu el dacă vrea. Vedem, revin. Haideți, dragile noastre, să facem și prânzul, că n-am prea avut timp astăzi să stau prin bucătărie. Adică mai bine zis cina, nu prânz. Am pus 2 ouă aici. Pun puțin lapte. Că la prânz am mâncat ciorbă ce am mai avut de ieri, încă mai avem și mâine. Și am zis că lasă pentru cină, fac șnițelele ce le-am bătut. Nu le dau prin pesmet, că mie nu-mi place să iasă prea uscate, așa că când am musafiri le dau, dar așa pentru noi nu ne plac mai mui. Am pus uleiul ca să se prăjesc și cartofii. M-am trebuit să iau. Să pun aici. Așa. Am zis că nu fac multe, că de-aia am și lăsat numai pentru să avem acum seara să... N-am lăsat mai multe. Vreau să le dau de 2 ori prin ou. Nu, asta ne place. Aici așa controlez eu dacă uleiul a început să încălzească. Lăsăm la foc încet, ca să nu ne le prindă să le ardă. Așa. Sper să am loc în tigaia asta la 2. Facem parizer schnitzel, cum zică ea în Austria. Când fac așa fără pesmet, vezi? Ei așa spun că se cheamă asta. Imediat pun eu și cartofii. Acum când e cald,
așa fain afară, nici nu-ți vine să stai în casă. S-a încălzit bine acum. Haideți să punem noi cartofii. Eu v-am zis că pun chiar dacă uleiul nu e încins bine, pun și nu mestec în ei, amestec. Mai vorbești cu dialectul al nostru. Nu amestec în ei până când ei încep să se facă. Am curățat eu cam mulți, dar acum n-am nimic, că la soțul îi place. Am crezut că mi s-a oprit. Haideți să le facem și pe astea, înainte să le pregătim. Enervează folia asta că e subțire, dar și încă e din aia scumpă, dar tot e prea subțire. Așa. Mai avem unul, sunt foarte mari. Și de-aia am zis că nu fac mai multe. Așa. Și lăsăm la foc încet. Ca să nu, atunci știți ce, dacă le dați la foc tare, le prinde imediat și nu se fac. Știți? Așa mai bine le lăsați la foc încet și se fac bine. Punem aici hârtie ca să absoarbă uleiul. Ce este în plus de la șnițele. Să fac. Vedeți? Le vedeți? Ce faină să fac! Astăzi o să vă postez un video scurt, dar n-am ce să fac, că nu am ce să vă postez, că n-am făcut altceva. O să scot la soțul ca să aveți, eu nu am înțelegăriță. Soțul nu mănâncă lubenița și nici ardei copți, așa că lui am să-i pun, să-i scot castraveți să se încălzească, că sunt reci. Uite, Alin, venit mai des la cald. Am murături destule, mai am un butoiaș din ăla de 10 kg, că l-am pus care nici nu am început. Tot am mâncat, că am avut la borcane puse. Și tot am mâncat din alea, că a fost conopidă. Tot din alea am mâncat. Deci ce am să fac? Castraveții mei și lubenița. Lui nu-i place, dar nu știu de ce. Castraveți mănâncă, dar lubeniță nu.
Da, nu-i problemă, care și eu. Îmi place să prăjesc nițele de gheaia care prăjesc cartofi. A zis Maia până acum nu primit de mâncare de dimineață. Dar liniștite că mai mi-am scos ardei copți să se dezghețe, să mai fac. Eu așa goi mânc, dragele mele. Așa mi-i plac. Eu le tot rotesc așa că atunci se fac bine. Îți le-am rotit odată, după aia le mai întorc. Haideți că prăjesc și vă arăt. Da, haideți să vedeți că acum ați gata. Nițelele le-am terminat. Vedeți că ți-au fost de mari, că dacă e pulpă, pulpa așa se trage. Așa. Aducem cartofii aici. Și lăsăm să se prăjească. Fain. Așa. Să uleiul ăsta las să se răcească ca să-l arunc. Haideți că o să prăjesc și cartofii și după aia vă arăt mai departe. Haideți, dragile mele, să-i luăm. Că să nu se ardă. I-am lăsat așa mai crocanți. O să vă arăt eu ce platou îi fac la soțul. Cu muncit astăzi. Îi fac un platou. Vedeți, chiar dacă n-am făcut duminică, supă, șnițele sau... Am fac peste, v-am zis, la noi nu ținem neapărat că duminica să mâncăm. Aici eu pun acum vegeta peste. Nu pun așa mult, că așa ajunge. Și acum haideți să-i facem platou. Să-i facem platou. Dați pe ce-i făcut la restaurant. Punem ca la restaurant, îi facem, îi punem două șnițele, că unul mare, unul mic, așa, să nu-i fie rău. Și pe cartofi pun mozzarella, așa îi place lui, să-i pun cașcaval sau brânză sărată. E? Fac o poză de jos, că arată mult mai bine. Mai fac și altă dată și ochi de ou și pun așa peste. Așa peste cartofi. Și sper că arată bine, nu? Ce spuneți? Și cu castraveți murați. Că Lubenița o mâncă lemoa. Ce spuneți? Arată bine?
Haideți că vă fac poză de jos, că se vede mult mai bine. Și uitați, dragile mele, așa arată meniul nostru din seara asta. Șnițel din pulpă de porc, cartofi prăjiți, cașcă, mozzarella rasă, murături, lubeniță și castraveți murați. Îmi pare rău că n-am avut salată, să fi făcut platoul mai frumos, dar că arăta mai bine, dar tura viitoare o să vă pun cu salată verde și are un efect mai, sau un aspect mai frumos. Sper să încercați rețeta, vă mulțumesc, o zi minunată!